Nemulțumiri în rândul unor pășcăneni din suburbiile municipiului după începerea lucrărilor de pregătire a terenului pentru construirea autostrăzii A7, care va trece prin apropierea Pașcaniului. De câteva zile au început lucrări pe câmpurile agricole pentru devierea unor conducte de gaz, chestiuni premergătoare construcției investiției. Oamenii din zonă care au deja înființate culturi pe acele suprafețe au fost luați prin surprindere de faptul că marile utilaje au intrat pe pământuri și au distrus o mare parte din plantații. Ei nu ar fi fost informații despre faptul că pe terenurile lor vor începe lucrările, motiv pentru care au cerut ajutorul Poliției Naționale. Primarul Pașcaniului, Marius Pintilie, a făcut precizări pe acest subiect în conferința de presă de joi 15 iunie. Edilul recunoaște faptul că cetățenii nu au fost anunțați și că există o stare de nemulțumire în rândul lor. Discuțiile apărute astăzi, să zicem, pe zona de la Boșteni, Sodomeni, cei de la autostrada A7 au început cumva primele lucrări, în sensul că o firmă se ocupă de devierea unor conducte de la Transgaz, dacă am înțeles bine. Sunt lucrări prealabile construcției autostrăzii, conexe cu acest subiect, și mă bucur că lumea se mișcă. Mă bucur că se pare că executantul vrea să facă cât mai repede această lucrare și împinge lucrurile dinainte. Într-adevăr, acolo sunt niște probleme, în sensul că probabil unii cetățeni au culturi, au ceva care au pe pământ. Mi pare rău pentru deranjul care se face, nu este vina noastră, nu este nici vina cetățenilor. Dacă cumva cineva crede că este neîndreptățit, poate să îndrepte penal, civil către cei care lucrează, dar eu atâta vreau să spun că sunt autorizații de construcții, nu emise de către primărie, ci emise de către minister sau autorizația este emisă, m-a ajutat domnul viceprimar cu informații, de către Ministerul Transporturilor. Autorizația de construire numărul 19 din 13.04.2023. Și au și un ordin de începere a acestor lucrări emis pe data de 10.05 de către directorul CNAIR pentru aceste lucrări pe autostradă. Deci sunt toate lucrurile în regulă. Primăria Municipiului Pașcani nu a fost informată. El spune că nici primăria nu a fost anunțată de începerea lucrărilor, dar că partea bună a problemei este faptul că se fac demersuri pentru construirea autostrăzii, o investiție extrem de importantă pentru comunitate. Ca să înțelegeți, n-am primit nicio notificare din partea acestor entități, în așa fel încât noi, la rândul nostru, să fi transmis către cetățeni, aveți grijă că se începe acolo câte o lucrare sau să face ceva. Așa că veste bună pentru toată comunitatea pășcăneană, pentru că lucrările la autostrada A7 merg înainte și vom vedea în anii următori cum se construiește la noi și trece prin mijlocul orașului o autostradă. Veste proastă pentru cei care pierd poate recolta pe o bucată de teren. Într-un punct de vedere transmis de reprezentanții Inspectoratului de Poliție județean Iași, se arată că a fost formulată o petiție de către un cetățean cu privire la lucrările efectuate în zonă și prejudiciul produs în urma acestora, petiție în cadrul căreia se fac verificări. Am aflat undeva pe la ora 10:30, m-a informat cineva de la urbanism, pentru că am înțeles că Poliția Națională a fost acolo, în urma sesizărilor făcute de către cetățeni, iar Poliția Națională a întrebat și Primăria Municipiului Pașcani, compartimentul de urbanism, dacă sunt emise autorizațiile de către noi sau dacă știm ceva. Și eu la 10 și ceva am terminat audiențele, colegii noastre au fost cu mine acolo, n-am știut, am aflat, după care, din ce am înțeles, domnul viceprimar deja fusese acolo mai dimineață, și avea aceste informații, l-am rugat să dea și mie o copie după aceste autorizații ca să le citesc și eu, să văd despre ce este vorba.
De remarcat este faptul că există mari nedumeriri privind procesul de expropriere a cetățenilor pe terenurile cărora urmează să treacă autostrada. Instituțiile implicate în acest demers nu ar fi informat oamenii cu privire la această chestiune și este foarte probabil ca o bună parte din aceste suprafețe să fie cultivate, iar cetățenii își pierd investiția. Potrivit ziarului de Iași, exproprierile vor fi făcute pe sectorul ieșean al autostrăzii A7, respectiv între Mircești și Pașcani, traseul având aproape 30 de kilometri. În context, guvernul afirmă că lista a fost întocmită în baza evidențelor pe care le are fiecare primărie. Astfel, în cazul a 230 de suprafețe, nu au putut fi identificați proprietarii, iar cei mai mulți deținători de terenuri sunt în Pașcani, 89, în top urmând Hălăucești, 45, Stolniceni-Prăjescu, 44, Mircești, 41 și Mogoșești-Siret, 10. Este vorba despre 336 de hectare, în condițiile în care 120 de hectare sunt pe raza Pașcaniului, iar 108 hectare în Hălăucești. În total, valoarea despăgubirilor pe tot acest segment de 30 de kilometri este de 12,6 milioane de lei și sunt peste 1500 de proprietari de terenuri. Administrația locală din Pașcani precizează încă o dată care este scopul containerelor de colectare a textilelor dintre blocurile din municipiu, după ce pe grupurile de socializare au apărut nelămuriri. Claudiu Bodoașcă, administratorul public, a reamintit în conferința de presă de joi 15 iunie faptul că lucrurile adunate în aceste locații sunt pentru reciclare și nici de cum pentru a fi donate. Ieri, spațiul public și o parte a presă a adus niște dezinformări în ceea ce privește colectarea acelor deșeuri textile. Subliniez încă o dată că nu a fost vorba niciodată atunci când s-au înființat acele containere de colectare deșeuri textile pentru donații. Nu se poate face așa ceva pentru a colecta haine, a le sorta, a le refolosi. Trebuie mai multe avize, mai trebuie mai multe lucruri pe care primăria nu poate să le facă. Deci, acele containere au fost puse doar pentru a colecta deșeurile textile. Ca deșeu textil. Garantez că acele deșeuri, chiar dacă sunt colectate de mașinile pe care le are Direcțim acum în dotare, nu are mașini dedicate pentru colectarea doar a deșeurilor textile, ele, acele mașini sunt goale, colectează doar deșeurile textile din oraș, se duc la stație de sortare și sunt puse separat. Ați văzut și noastră că am fost nevoiți să suplimentăm ritmul de colectare pentru că mulțumitor celor care fac acest lucru, containerul se umple odată la o săptămână. Dacă noi am zis că întâi facem colectarea la acele containere la 2 săptămâni, că n-am crezut că se umple atât de repede, oamenii au fost receptivi, colectează selectiv deșeul textil, îl pun la acele containere și odată pe săptămână suntem nevoiți să le golim. Da? Asta ne ajută pe noi ca municipalitate, scădem cantitatea de gunoi menajer, creștem calitatea de gunoi selectiv, pentru că acel gunoi selectiv textil are trasabilitate. Da? Se duce la stația de sortare, acolo este depozitat, pentru că, așa cum am convenit cu cei de la ADIS, valorificarea acestea se va face atunci când va fi un camion. Au găsit o firmă undeva în țară care face reciclarea acestor deșeuri textile, dar aceștia doresc să vină doar când există capacitate pentru un camion. El este colectat, depozitat separat la cântărit, depozitat separat la stația de sortare și va fi valorificat. Dar, repet, nu există să strâng haine pentru donații. Cei care au haine mai bune și vă să le doneze, să găsească alte metode. Primăria nu poate face acest lucru. De precizat este faptul că aceste containere au fost puse prin oraș în această primăvară. În număr de 10, ele sunt colantate cu informațiile necesare și sunt amplasate în următoarele locații. În zona liceului teoretic Miron Costin din Pașcani, mai multe pe Esplanadă, în preajma ocolului Silvic, pe strada Mihai Eminescu, în zona fostei alimentare, în spatele cofetăriei Trandafirul și alte zone.
Edilul municipiului Pașcani pleacă din nou în concediu de odihnă, de această dată pentru 5 zile de lucru, la care se adaugă zilele de weekend, în perioada 17-24 iunie. O adresă în acest sens a fost trimisă pentru informarea consilierilor locali. În document se arată că în această perioadă atribuțiile specifice primarului vor fi preluate de viceprimarul Cristian Rățoi. Menționăm că primarul pășcănean a mai fost în concediu de odihnă încă de 2 ori în acest an, în perioada 18-27 februarie și 8-9 mai. Administrația locală din Pașcani a publicat dispoziția primarului prin care au fost stabilite noile drepturi salariale ale funcționarilor și personalului contractual din primărie, valabile de la 1 aprilie 2023 după ultima majorare cu 10% prin hotărârea Consiliului Local numărul 80 din 30 mai. Conform documentului, primarul Marius Pintilie are un venit brut lunar din bugetul local de 22.425 de lei, din care 14.950 de lei indemnizație și 7.475 de lei un spor pentru proiecte europene. De asemenea, viceprimarul Cristian Rățoi are un salariu brut lunar de 18.975 de lei, din care 12.650 de lei indemnizație și 6.325 de lei spor pentru proiecte europene, deși nu este implicat în niciunul dintre cele aflate în derulare. Pe locul 3 în topul salariilor din primăria Pașcani este administratorul public, Claudiu Bodoașcă. El are un venit brut lunar din taxele și impozitele pășcănenilor de 12.650 de lei, la care se adaugă sumele încasate lunar din gestionarea unor investiții cu finanțare europeană. De această dată se adaugă un procent din venitul de bază în funcție de numărul orelor de muncă în cadrul proiectelor. Municipalitatea mai achită din bani publici alte 3 salarii pentru echipa de conducere a primăriei. Este vorba despre cei 3 consilieri personale, 2 angajați la cabinetul primarului și unul la cabinetul viceprimarului. Conform documentului, Alexandru Dandu, primul consilier al primarului, are un salariu brut lunar de 4.439 de lei, mai puțin decât cel de-al doilea consilier personal al edilului și cel al viceprimarului, care câștigă câte 6.403 lei brut pe lună. Urmează secretarul general al primăriei, 12.100 de lei brut pe lună plus un spor de 1.000 de lei, arhitectul șef cu 11.990 de lei brut pe lună, directorul economic cu 11.800 de lei plus un spor de 980 de lei, 6 șefi de servicii cu câte 9.570 de lei brut pe lună, iar șefii de compartimente cu salarii de până la 6.917 lei brut pe lună. Menționăm că șeful serviciului gospodărie comunală are un venit brut lunar de 9.317 lei. Salariații instituției mai încasează lunar câte 547 de lei pentru hrană și 1.450 de lei pe an tichete de vacanță. Documentul cu toate drepturile salariale poate fi citit pe site-ul primăriei Pașcani la secțiunea dispoziții cu caracter normativ sau pe site-ul de știri bit.tv.info. Încă un pas în divorțul politic dintre primarul și viceprimarul municipiului Pașcani, partenerii ai coaliției PNL Pro România, cea care asigură majoritatea în legislativul local. Marius Pintilie și Cristian Rățoi nu mai apar împreună în fața camerelor de luat vederi. Edilul municipiului a recunoscut în cadrul conferinței săptămânale de presă că a luat această decizie, după ce viceprimarul a spus că nu este mulțumit de activitatea sa și l-a criticat în cadrul unei emisiuni la BIT-TV. Primarul a mai spus că Rățoi poate organiza separat conferințe de presă, până când relația dintre cei doi va fi clarificată, iar viceprimarul va demonstra că poate să lucreze mai bine decât cel pe care l-a criticat. I-am interzis domnului viceprimar, dar nu cred că este potrivit. Dacă tot domnul viceprimar nu este mulțumit de activitatea mea, atunci să demonstreze că poate să lucreze mai bine ca mine și atunci să zicem că relația poate fi altfel. Domnul viceprimar nu are interdicție de la mine pentru că eu nu-mi permit să-i spun că n-are voie să facă conferință de presă. Are libertatea să facă conferință de presă când vrea domnia sa. Dar nu alături de dumneavoastră. Unde vrea domnia sa. Dar nu alături de mine până când nu intrăm în normalitate cu relația.
În același context, primarul Pășcănean a spus că în cei 2 ani și jumătate de colaborare ar fi făcut tot posibilul să aibă o relație bună cu viceprimarul Rățoi și că în această perioadă l-a protejat și apărat de fiecare dată când a greșit. Un exemplu în acest sens este faptul că autoutilitara cumpărată în decembrie la gospodăria comunală nu a fost înmatriculată până acum. Mai mult, edilul susține că și-a asumat el criticile publice pentru a păstra relația și a da impresia de echipă. Eu doar atâta pot să vă zic că am făcut tot posibil în 2 ani jumătate de colaborare, să am o relație bună cu el, l-am protejat și l-am apărat de fiecare dată când a greșit. Vă spun sincer, mi-am asumat eu criticile publice doar pentru ca să păstreze o relație și să dăm impresia de echipă. Din momentul în care te duci la televiziune și începi să critici primarul pe șeful tău și să spui că nu ești mulțumit pe lucruri care oricum le știi, dar ca să găsești un motiv că nu-i bun primarul, atunci zic și eu așa, până la urmă, asocierea asta cui ajută, că nu mai înțelegem lumea nimica. Ori se critică, ori sunt împreună. Pentru că nu-i corect, din punctul meu de vedere. N-am spus și nici nu voi spune, pentru că vreau în continuare ca să fim, să zicem, lumea are nevoie de un climat de muncă la primărie, nu să vadă 2 oameni care se ceartă. Dar dacă tot s-a dus la televiziune și tot a început cu critica, atunci să-și asume poziția pe care a început-o. De cealaltă parte, Cristian Rățoi a precizat că nu este mulțumit de activitatea primarului pe motiv că nu au fost făcute o serie de investiții. Vă întreb pe dumneavoastră dacă sunteți mulțumit. Eu sincer nu. Din ce motive? Din mai multe motive. 1, 2, 2 motive, 3 motive. Două motive principale. V-aș da, dar cred că mult mai mult. Primul ar fi Peștișorul. La cu Peștișorul. Și eu sunt mulțumit. Și piața, de asemenea. Nu mai vorbesc... Dar nu e și vina dumneavoastră? Poftim? Nu este și vina dumneavoastră? Vă întreb. Nu, domnul Cojocaru, pentru că am încercat și am explicat de 1.000.000 de ori, dar fiecare face și zice ce vrea. Deci eu, din punctul meu de vedere, îmi fac treaba. Administrez piața, domnul Cojocaru. Înțeleg. Administrez ceea ce am de administrat. Dar ceea ce este pe investiții, cum este acest proiect? Nu eu mă ocup de investiții. Puteau fi făcute mai multe lucruri mai repede pentru cele 2 obiective? Adică să fi fost într-un alt stadiu? Nu știu care... În primul rând, nu cunosc care este motivul pentru care s-a lungit proiectul ăsta cu piața de 100 de milioane de ani. Pentru că mie mi se pare iarăși un lucru nefiresc. Deci nefiresc. O problemă de construcții și nu e dus la capăt. Adică, exemplificat, spuneți despre ce este vorba. Păi chiar și cu palatul. Chiar și cu palatul. Mie nu mi se pare corect. Dom'le, că am mers odată la 3 zile, merg. Eu pe 24 ianuarie și pe asta, dacă vă arăt, în fiecare zi am mers. Și oamenii știu. La găștești. În fiecare zi am mers. Menționăm că scandalul dintre cei 2 a pornit de la o recentă dispoziție dată de primar, prin care viceprimarul a rămas cu mai puține atribuții de serviciu. Din fișa postului a fost luat din subordine serviciul Gospodăria Comunală, care se ocupă de lucrările de întreținere cu reparații, precum și de parcări și cimitire. De vineri 16 iunie se încheie anul școlar, iar preșcolarii și elevii intră în vacanța de vară. Potrivit presei naționale, ministrul educației Ligia Deca a anunțat că anul școlar nu se va prelungi, în ciuda grevei profesorilor. Modificări au apărut numai în cazul claselor terminale, unde perioada în care trebuie finalizată situația elevilor a fost prelungită ca urmare a mișcării de protest. Elevii din învățământul liceal, filiera tehnologică, învățământul post-liceal și învățământul profesorilor
profesional termină cursurile mai târziu, astfel că vor intra în vacanța de vară pe 23 iunie, anul școlar având o durată de 37 de săptămâni pentru ei. În ceea ce privesc orele de predare pierdute în perioada în care a fost greva profesorilor, în aceste zile în școli s-a încercat o recuperare a materiei prin compensarea conținutului sau prin ore suplimentare acolo unde a fost disponibilitate. Anul școlar viitor va începe din toamnă pe 11 septembrie. Conform calendarului școlar publicat de Ministerul Educației, în anul școlar 2023-2024 se vor păstra cele 5 module, alternate cu 5 vacanțe. De asemenea, în structura anului școlar pe module se păstrează și vacanța mobilă din luna februarie, care rămâne la decizia inspectoratelor. Modulele sunt următoarele: de luni 11 septembrie până vineri 27 octombrie, de luni 6 noiembrie până vineri 22 decembrie, de luni 8 ianuarie 2024 până vineri 9 februarie 2024, respectiv vineri 16 februarie 2024 sau vineri 23 februarie 2024 după caz, respectiv luni 26 februarie 2024 sau luni 4 martie la decizia inspectoratelor școlare județene după caz până vineri 26 aprilie 2024. De miercuri 8 mai 2024 până vineri 21 iunie 2024. Desfășurarea programului național Școala Altfel și a programului Săptămâna Verde a fost stabilită în perioada 11 septembrie 2023-26 aprilie 2024. Ministerul Educației subliniază că cele două programe se vor desfășura în intervale de cursuri diferite. Societatea Locală de Salubritate din municipiul Pașcani anunță faptul că săptămâna viitoare va avea loc cea de-a doua etapă pentru dezinsecție în oraș și suburbii. Mai exact, în perioada 21-23 iunie, în intervalul orar 6-12 și 21-5, vor fi efectuate servicii de dezinsecție terestră, dar și aeriană. Activitățile de dispersare la sol vor fi făcute de seara și până în zorii zilei, în canalizări, parcuri și locuri de joacă pentru copii. În intervalul orar de dimineață și până la amiază, substanțele vor fi pulverizate din avion, anunță operatorul local. Cetățenii sunt rugați să evite deplasările în aceste perioade în care se fac acțiuni de dezinsecție și să țină ferestrele închise. Rugăm cetățenii să evite deplasările în intervalul orar sus menționat și să țină ferestrele închise pentru a evita expunerea directă la substanțele cu care se efectuează acțiunea de dezinsecție. Totodată rugăm cetățenii să evite trecerea sau staționarea în zona de acțiune a utilajelor, în timp ce acestea pulverizează soluții de combatere a țânțarilor și larvelor acestora, și de asemenea să acorde o atenție sporită supravegherii copiilor și animalelor de companie pentru a evita eventuale incidente neplăcute. Pentru ca tratamentele să aibă o eficiență ridicată, autoritățile locale fac apel la toți cetățenii municipiului să ia măsuri urgente de efectuarea curățeniei în gospodăriile proprii și lucrări de combatere a muștelor, țânțarilor și a altor insecte producătoare de disconfort. În situația în care sunt cetățeni la care apar simptome de intoxicație la nivelul căilor aeriene, usturim, disconfort respirator, toxicitate digestivă, cu dureri abdominale, greață, vărsături, crampe, sunt rugați să se adreseze medicului de familie sau compartimentului de primiri urgențe din cadrul spitalului municipal. Persoane care le țin în proprietate, concesiune, închiriere, lucii de apă, populate cu pește, deținătorii de stupi și populații de albine, trebuie să își ia măsuri de prevenție pe perioada acțiunii de dezinsecție pentru a evita producerea unor evenimente de natură să conducă la afectarea populației de pești și a familiilor de albine. Menționez că anul acesta, deci în 2023, în premier, CRP Ecosfer va efectua tratamentul pentru dezinsecție și aerian, adică din avion. Vom avea 3 etape. În situația în care condițiile meteo nu vor fi favorabile, acțiunea de dezinsecție va fi prelungită.
Anul școlar este pe final, iar părinții care sunt angajați se gândesc deja ce o să facă cu cei mici de vârstă preșcolară în perioada de vacanță. O soluție care îi ajută până la jumătatea verii este să îi înscrie pe copii la programul de vară al grădinițelor din municipiul Pașcani pentru cei care deja frecventează aceste instituții. În luna iunie, grădinițele cu program prelungit funcționează după programul obișnuit. În luna iulie, programul va fi asigurat de grădinițele cu program prelungit numărul 2, respectiv numărul 3, prin rotație. Grădinițele din Pașcani vor funcționa, să spunem, pe perioada verii, în luna iulie. Ne-am împărțit, am discutat și cu grădinița program prelungit numărul 3 Pașcani, prin directorul de acolo, și am decis ca de pe data de 3 iulie, 14 iulie, va funcționa grădinița cu program prelungit numărul 3 Pașcani, iar de pe data de 17-28 iulie, va funcționa grădinița cu program prelungit numărul 2 Pașcani, locația Vatra. Acolo vor fi găzduiți copiii care vor veni în perioada verii, respectiv luna iulie. Iar creșa, că după cum știți și dumneavoastră, creșa este în subordinea grădiniței cu program prelungit numărul 2 Pașcani, va funcționa anul acesta până la 29 iulie. În august, toate grădinițele vor fi închise pentru că o parte din timp personalul va fi în concediu, iar în a doua parte a lunii se fac pregătirile pentru începerea noului an școlar. August este luna pe care o rezervăm personalului să poată să-și efectueze concediul de odihnă și, de asemenea, în partea a doua a lunii august ne pregătim deja pentru începerea noului an școlar, care sperăm să fie un an mai bun decât acesta, un an în care noi, grădinița 2, sperăm în mutarea în locația noastră și un an benefic pentru toată lumea, și pentru copii, și pentru părinți, și nu în ultimul rând, pentru noi cadrele didactice și tot personalul angajat din învățământ. Părinții până când pot depune cerere? Cererele se pot depune până la sfârșitul lunii iunie. Se va depune la o cerere la grădinița cu program prelungit numărul 2 Pașcani și, dacă doresc, dincolo la grădinița cu program prelungit numărul 3 Pașcani. Poate să facem aici o remarcă. Beneficiază de acest program luna aceasta toți copiii care sunt înscriși la cele două instituții de învățământ. Grădinița cu program prelungit numărul 2 Pașcani plus unitățile arondate și grădinița cu program prelungit numărul 3 Pașcani. Spuneați ceva despre reînscrieri? Da, astăzi este etapa finală, când se vor delibera numărul de locuri care au rămas libere în etapa de reînscriere, iar de mâine începe înscrierea oficială, potrivit calendarului, pentru anul școlar 2023-2024, pentru acei copii care la momentul acesta deci nu au frecventat nicio instituție de învățământ. Ce condiții trebuie să îndeplinească? În primul rând, ca și noutate, începând din septembrie, deci toți copiii de 4 ani pot să fie înscriși în învățământul preșcolar. Până acum era ca și o obligativitate a copiilor de 5 ani, iar începând din anul acesta, și copiii care au împlinit vârsta de 4 ani. Dacă solicitările sunt mai multe față de numărul pe care noi ne l-am propus, ca și noutate ne putem ajusta planul de școlarizare, putem să renunțăm la copiii de grupă mică și să îi preluăm pe cei care au 4 ani împliniți. Dar de fiecare dată, am făcut întotdeauna ca să mulțumim pe toată lumea. Acolo unde există negociere, înțelegere, lucrurile se pot rezolva. Care este planul de școlarizare pentru anul viitor? Câte locuri? Pot să vă spun pentru grupele mici, acesta poate fi consultat și pe site-ul Inspectoratului Școlar. Pentru grupele mici avem propuse pentru grădinița cu program prelungit numărul 2 Pașcani, două grupe mici, adică 40 de locuri. Pentru grădinița cu program prelungit numărul 4 Pașcani avem o grupă cu 20 de locuri, iar pentru grădinița Vatra avem tot la fel o grupă cu 20 de locuri și la normal numărul 1, tot o grupă cu 20 de locuri. Programul urmează să fie publicat și pe site-ul Inspectoratului Școlar Județean Iași, atât pentru Pașcani, cât și pentru celelalte orașe din județ.
Eveniment inedit spre sfârșitul acestei săptămâni în municipiul Pașcani. Pentru prima dată în oraș va fi sărbătorită Ziua Europeană a Muzicii printr-o sărbătoare a acesteia. Așadar, Casa de Cultură Mihail Sadoveanu organizează vineri 16 iunie de la ora 17 pe Esplanada din zona Vale, în partea dinspre sediul poliției, prima ediție a sărbătorii muzicii. Va fi un spectacol în care muzica ușoară va fi prezentă în aproape toate formele ei. Va fi muzică de fanfară, folk, jazz, bel canto, iar în încheiere, un moment de muzică electronică. Evenimentul va fi prezentat de actrița eșeancă Erica Moldovan. La data de 21 iunie este sărbătorită Ziua Europeană a Muzicii. Începută în Franța în 1982, din 1985, la Fête de la Musique, cum a fost prima ei denumire, a devenit o zi europeană în care se sărbătorește muzica sub toate genurile sale. Începând de anul acesta, Casa Municipală de Cultură Mihail Sadoveanu din Pașcani își propune ca să sărbătorească și ea această sărbătoare, chiar dacă este un pleonasm, sărbătoare a muzicii. Astfel, vineri, 16 iunie, începând cu orele 17, pe Esplanada din zona gării a municipiului Pașcani, vom putea vedea mai multe genuri muzicale. Vom avea astfel muzică de fanfară, muzică folk, jazz, bel canto. Vă așteptăm așadar pe Esplanadă, vineri 16 iunie 2023, începând cu orele 17, la sărbătoarea muzicii, așa cum am numit noi acest spectacol, ediția întâi ne propunem. Printre numele de pe afișul evenimentului se află Univers Band și DJ Tina, Marius Bațu, Quartetul de Vocals și alții. De precizat este faptul că, potrivit Agerpres, Ziua Europeană a Muzicii este marcată la 21 iunie, celebrată în Franța încă din 1982. Ziua Muzicii a devenit o sărbătoare europeană începând din anul 1985, pentru ca mai apoi să fie îmbrățișată și de state de pe alte continente. Cu acest prilej sunt promovate toate genurile muzicale, dar și variatele forme de expresivitate muzicală. După o amânare de peste o săptămână, prima bălăceală din acest an în strandul municipal din Pașcani ar urma să fie posibilă la sfârșitul acestei săptămâni. Mai exact, primarul municipiului Marius Pintilie a anunțat printr-o postare pe Facebook că strandul din strada stadionului ar urma să fie deschis vineri, 16 iunie. Deși inițial s-a discutat ca deschiderea să aibă loc pe 8 iunie, a intervenit o amânare din cauza unei probleme apărute. La strand am identificat până la urmă defecțiunile, au fost mai multe, am făcut reparațiile, astăzi am turnat beton, am acoperit găurile care le-am făcut și estimăm cu tot ce mai este de făcut în jurul datei de 9 iunie să tăiem primul bilet. De sfârșit de săptămână și oricum apa o vom pune mai devreme pentru a avea timp să mai încălzească și pe data de 9 iunie ne cerem scuze că întârziem o săptămână, dar chiar nu a fost vina lucrătorilor de la noi. Am lucrat și la gard și
la 9 iunie. Da, deci gardul s-a schimbat acolo pentru că stătea să cadă, exact. Iarba este cosită, întreținerea mare s-a făcut. Din păcate am descoperit că este spart, să zicem, ștrandul, instalația e defectă. Am tăiat, am decopertat, s-a turnat beton, urmează să vopsim de acum tot ștrandul și cât de repede se poate îi dăm drum. Condițiile de acces vor fi aceleași ca și cele de anul trecut, pe bază de bilet, 10 lei pentru adulți și 5 lei pentru copii, de marți până duminică, de la ora 10 până la ora 19, iar în zilele de luni, între orele 12-20. La fel ca și până acum, cei care își vor petrece timpul liber la ștrandul municipal vor trebui să-și aducă din oraș o gustare sau băuturi răcoritoare. În incinta locației din strada stadionului nu este niciun agent economic care să presteze astfel de servicii. Aceeași situație nu este însă și în orașele din împrejurimi. De exemplu, în municipiul Roman, ștrandul va fi deschis de joi, 15 iunie. Locația este una mult mai generoasă, cu 3 bazine de apă, dintre care unul special pentru cei mici, cu o adâncime redusă. Mai mult, tot din aceeași locație se pot cumpăra diferite meniuri sau băuturi. În ziua deschiderii, intrarea va fi liberă.